Horoscopul zilei. Berbec. Deși veți avea un surplus de energie, ar fi bine ca în această perioadă să fiți mai prudenți atunci când depuneți efort la locul de muncă sau chiar și în timpul unui hobby. O schimbare ar putea să vă fie benefică, pentru că rutina de zi cu zi începe să vă macine. Dacă v-ați pus în plan să cumpărați mobilă nouă pentru locuință sau doriți doar să optați pentru o nouă tunsoare, profitați de timpul liber pentru a vă ocupa măcar de unul dintre aceste lucruri. S-ar putea să apară probleme la locul de muncă, cel mai probabil din cauza neatenției voastre. Aveți grijă de documentele importante și nu întârziați la întâlnirile de afaceri. Taur. Este foarte important să vă cereți scuze atunci când situația o cere. Dacă sunteți sinceri, persoana vizată va fi pregătită să dea uitării întregul conflict, iar relația voastră va putea reveni la normal. Conservați-vă relațiile pe care le aveți, s-ar putea să fie folositoare la un moment dat. Veți da peste foarte mult stimul la locul de muncă, dar este important să vă alegeți proiectele cu mare grijă. Chiar dacă un plan sună bine, el trebuie să fie ușor de aplicat. Nu vă creați singuri probleme și fiți cât mai atenți în trafic, deoarece veți avea tendința să încălcați anumite reguli. Viața de familie va fi armonioasă, iar relațiile de lungă durată vor prospera. Gemeni. Nu lăsați stresul de la locul de muncă să ocupe un loc prea mare în viața voastră. Veți fi tentați să renunțați la un hobby sau chiar la întâlnirile cu cei dragi. Însă acest lucru poate doar să vă înrăutățească starea de spirit, așa că nu se merită să mergeți pe drumul acesta. S-ar putea ca în această perioadă să vă împăcați surprinzător de bine cu cei din zodia leului, în special dacă relația este una profesională. Se anunță evenimente importante în familie, de la care nu puteți lipsi. Mai mult, unul dintre acestea ar putea să vă privească. Aveți prea multe gânduri negative în ultima vreme, căutați să vă relaxați mai des. Rac. Deși nu sunteți foarte pricepuți în ceea ce privește relația de cuplu, partenerul va fi răbdător în ciuda temperamentului schimbător de care dați dovadă în ultima vreme. Nu vă culcați însă pe o ureche, deoarece este important să vă adaptați și să evitați situațiile ce pot duce la un conflict. Tensiunile măresc stresul și chiar nu aveți nevoie de asta. Relația cu un membru al familiei se va îmbunătăți în urma unui conflict. Dacă ați reușit să ajungeți la un compromis, de acum înainte veți găsi un adevărat sprijin în persoana vizată. Încercați să vă concentrați asupra responsabilităților zilnice. O rutină bine definită v-ar putea fi de folos. Leu. Nu vă aruncați asupra discuțiilor în contradictoriu, deoarece s-ar putea să răniți sentimentele cuiva drag. Unele dintre ideile voastre pot fi rigide, așa că puțină flexibilitate nu v-ar strica. S-ar putea să deveniți agresivi în limbaj atunci când sunteți puși în situații pe care le considerați fără ieșire. Chiar ar trebui să lucrați mai mult la temperamentul vostru. Veți da dovadă de inițiativă la locul de muncă și veți fi lăudați. S-ar putea ca o persoană pe care o admirați să vă dezamăgească. Acest lucru vă va demonstra greșeala pe care o faceți atunci când vă puneți toată încrederea în cineva și le ignorați micile greșeli un timp îndelungat. Fecioară. S-ar putea să fiți nevoiți să apelați la birocrație în ultima vreme. Deci încercați să vă înarmați cu multă răbdare și asigurați-vă că aveți toate documentele necesare pentru a evita amânarea serviciilor de care aveți nevoie. Nu insistați asupra unor subiecte ce se dovedesc a fi o sursă de conflict între colegii de la serviciu. Chiar dacă doriți să vă expuneți punctul de vedere, este mult mai important să vă ocupați de viitorul firmei și nu de organizarea unui cerc pentru dezbateri. Veți fi predispuși unor mici accidente, deci aveți grijă când pășiți pe suprafețe alunecoase sau dacă aveți o activitate profesională care implică unele riscuri. Balanță. Deși aveți tendința să îi analizați pe cei din jur, în special dacă se oferă să vă ajute,
ar trebui să acceptați unele lucruri de la sine și să vă bucurați de relațiile frumoase pe care le aveți. Nu vă gândiți de două ori înainte să faceți o schimbare importantă în viața voastră de zi cu zi. Astrele vor încuraja astfel de inițiative. Veți reuși să evitați un conflict în familie, însă nu înainte să dați dovadă de mult calm și diplomație. În niciun caz nu vă lăsați conduși de impulsuri. Chiar dacă pacea nu va dura mult, veți avea parte de o perioadă de liniște în care puteți îmbunătăți relațiile. Sunteți dedicați unor cauze sociale, iar acest lucru este demn de admirat. Scorpion. Nu lăsați pe mâine ceea ce puteți face astăzi. Deși sunteți familiari cu acest proverb, este puțin probabil că ați urmat acest sfat în ultima vreme. Dacă veți tot amâna lucrurile pe care le aveți de făcut, la un moment dat veți ajunge să nu mai știți pe unde să scoateți cămașa. Dacă aveți datorii sau dacă aveți puțin timp liber pentru a duce la bun sfârșit un proiect, acționați acum. Ați fost atât de stresați în ultima vreme încât ar trebui să plecați pentru o perioadă în afara orașului, departe de locul de muncă și de rețelele de socializare. Ați face bine dacă puteți evita și televizorul, deoarece anumite materiale nu fac decât să vă inducă o stare și mai puternică de anxietate. Săgetător. Ar trebui să încercați să fiți mai subtili în ceea ce faceți, dar și în ceea ce spuneți și în modul în care acționați. Altfel riscați ca cei din jur să își dea seama imediat de sentimentele voastre sau de alte probleme. Nu vă aflați într-o perioadă propice unor investiții de viitor, atenția vă va fi distrasă și nu veți putea lua deciziile potrivite. De asemenea, s-ar putea ca viața de cuplu să atârne de un fir de ață. Dacă susțineți că o despărțire este soluția potrivită în acest caz, nu vă complaceți într-o relație care nu vă mai bucură și îndrăzniți să faceți primul pas. S-ar putea să primiți rezultate îngrijorătoare pentru niște analize făcute de curând. Capricorn. În sfârșit ați găsit un grup de prieteni în preajma cărora puteți fi voi înșivă, fără să vă prefaceți. De asemenea, relația cu partenerul va avea de câștigat dacă începeți să faceți planuri de viitor împreună. Poate este timpul pentru a face o investiție de lungă durată, cum ar fi un obiect de uz casnic sau chiar un animal de companie. Veți avea nevoie și de timp petrecut singuri, iar cei din jur vor înțelege această nevoie. Dacă slujba voastră vă ține închiși în birou prea mult, ați putea beneficia în urma unei excursii în aer liber, în special într-o zonă de munte. Însă aceasta ar trebui să presupună multă mișcare în natură. Vărsător. Deși vă veți confrunta cu anumite griji, se anunță o perioadă fără probleme prea mari, ceea ce ar putea fi o oportunitate importantă pentru voi. Dacă ați început o relație de curând, lucrurile merg foarte bine, ba chiar evoluează. Partenerul ar putea să vă sugereze o cină în oraș cu familia lui, ceea ce ar putea să vă intimideze. Însă nu vă faceți griji deoarece veți reuși să cuceriți persoanele pe care le întâlniți. La locul de muncă veți avea parte de mult succes, însă nu înainte să fiți nevoiți să lucrați peste program. Veți avea o vizită plăcută la doctor în timpul unui control de rutină, deoarece nu aveți probleme de sănătate. Pești. Nu vă bucurați de cea mai bună dispoziție în ultima vreme, iar această stare ar putea să influențeze și viața de cuplu. Unele tensiuni pot să apară din senin. Partenerul va încerca să vă includă în anumite activități, însă s-ar putea ca acest lucru să vă irite în loc să vă impresioneze. S-ar putea ca un superior să-și arate admirația față de efortul depus în ultima vreme. Deși veți fi modești, în timpul acestei discuții, acesta are dreptate, iar efortul vostru va fi răsplătit în curând. S-ar putea ca familia să aibă o influență prea mare asupra deciziilor voastre, iar încercarea de a deveni mai independenți va fi o sursă de conflict. Horoscopul zilei de azi.